Vedi la misericità al paesesce, sfințește pe cei ce pe spădoma casei tale, tu pe aceștia îi promărește că Dumnezească puterea ta și nu ne lăsa pe noi ce ce ne dărvim într-o tine. Pace lumii tale dăruiește, biserilor tale, preoților, la tot poporul tău. De toată darea cea bună și tot darul desăvârșit de sus este, pogorând de la tine, Părintele Luminilor, ție mărire și mulțumire și încreațiune înălțăm. Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururia și în vecii vecilor. Domnului să ne rugăm. Miluiește! Doamne Dumnezeul nostru, Cel ce ești bogat în milă, cu purtarea Ta de grijă cea înțeleaptă, ocârbuiești viața noastră. Ascultă rugăciunea noastră, primește pocăința noastră pentru păcate, umbrește noua boală molipsitoare, precum ai încetat pedepsirea poporului tău în vremea regelui David. Cel ce ești doctorul sufletelor și ale trupurilor noastre, dăruiește sănătoșire celor cubriși de boală, ridicându-i grabnic din patul durerii. Să te mărească pe tine Mântuitorul cel milostiv, iar pe cei sănătoși o protește de orice boală. Binecuvintează, întărește, păzește, Doamne, cu harul tău, pe toți cei care, cu iubire de oameni și jertfelicie, îi îngrijesc pe cei bolnavi la casele lor sau în spitale. Îndepărtează toată boala și suferința din popor, ne învață să prețuim viața ca darurile tale. Dăruiește-ne, Dumnezeule, pacea ta și umple inimile noastre de credință neclintită în ocrotirea ta, de nădejde în ajutorul tău, de dragoste față de tine și aproapele. Cal tău este a ne milui și a ne mântui Dumnezeul nostru, ție mărire înălțăm, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururia și în vecii vecilor.